Bună ziua, mă numesc Corduneanu Alexandra Ștefania și sunt eleva școlii gimnaziale numărul 103 din clasa a 5-a. Iar astăzi, ca lider al echipei Contra, vă voi vorbi despre dezavantajele tehnologiei în această perioadă. Primul dezavantaj pe care l-am găsit a fost faptul că noi, ca elevi, petrecem mult mai mult timp în orele online decât la școală și apoi mai putem rămâne fără net sau baterie. Putem avea și probleme de sănătate, deoarece stăm cocoșați. Un argument pe care îl pot spune contra tehnologiei este că eu personal prefer să citesc o carte și să desenez decât să stau pe internet. Sper că v-a plăcut ce am spus și sper că sunteți de acord cu mine. Bună ziua, numele meu este Bona Adriana Maria, sunt din clasa a 6-a de la școala gimnazială numărul 103, iar astăzi, în calitate de șefa echipei Pro, vreau să vă vorbesc despre avantajele tehnologiei în această perioadă. Primul avantaj pe care eu l-am găsit a fost faptul că te simți mai confortabil stând acasă, mai în largul tău, deoarece știi că ești în locuința ta. Al doilea avantaj ar fi că dacă locuiei departe de școală, acum poți face școala online, doar intri pe o aplicație și poți face lecțiile pe care le-ai face în mod obișnuit la școală, fără să mai trebuiască să mai bați tot drumul până la această instituție. Un alt avantaj ar fi că poți mânca, bea și folosi toaleta de câte ori dorești, fără a cere permisiunea cuiva sau fără a aștepta să vină pauza, care pentru unii elevi vine foarte, foarte greu, mai ales după o oră extrem de grea. Bună ziua! Eu sunt Enache Lorena din clasa a 5-a, iar acestea sunt argumentele mele pentru tehnologie în această perioadă. Primul este că dacă ai nevoie de o îmbrățișare părintească sau să le spui ceva urgent părinților, o poți face. Următorul este că ai toate caretele la îndemână, deci poți scrie să predă în acel moment. Al treilea este că te simți mai în siguranță acasă decât la școală. Penultimul este că acum celulele care vreau să vadă cum decurge o oră o pot face. Ultimul este că ai mai mult spațiu pentru a scrie, asta și nu vei deranja pe nimeni. Sunt mai multe, dar că astea au fost cele pe care le-am găsit eu. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Bună ziua, numele meu este Leonata Maria, sunt din clasa 6-a de la școala gimnazială numărul 103. Fac parte din echipa Contra, deoarece în această perioadă ne putem vedea cu prietenii și colegii doar prin ecranul telefonului. Iar lecțiile care trebuia să le susținem la școală le primim acum online, le transcriem în caiet și le trimitem profesorilor într-o anumită perioadă de timp. La școală dânsi ne explicau cum se rezolvă exerciții care noi nu știam să le rezolvăm, dar acum trebuie să învățăm singuri. Mulțumesc! Bună, mă numesc Claudia, sunt în clasa a 6-a de la școala gimnazială numărul 103, iar astăzi vă voi zice 4 avantaje atunci când stai acasă și faci școala online. Primul pe care eu l-am găsit este că nu vei purta uniforma de școală și te poți îmbrăca oricum vrei. Al doilea este că nu vei pierde timp până când vei ajunge acasă. Al treilea este stai acasă și te poți odihni oricând vrei. Iar ultimul, nu vei putea întârzia niciodată la ore. Folosirea tehnologiei în școala online aduce multe beneficii, atât elevilor cât și profesorilor. Aceasta a ajutat elevii de pretutindeni să-și continue studiile școlare, având în vedere situația pandemiei de coronavirus. Elevii din clasele terminale, adică clasa 8-a și a 12-a, au reușit să se pregătească online pentru examenele importante pe care trebuie să le susțină la sfârșitul semestrului. Oportunitățile oferite de folosirea tehnologiei ne-au ajutat să descoperim un nou mod de învățare, care a pus bazele unui concept în care școala este mult mai distractivă pentru elevi. Fiind într-un mediu familial, adică în locuința proprie, este mult mai ușor pentru copii să desfășoare activități pe care, înainte, la școală, trebuiau să aibă permisiunea de a le face, cum ar fi mâncatul în timpul orei, mersul la toaletă sau chiar luatul pauzelor atunci când vor. O altă oportunitate ar fi vizualizarea proiectelor colegilor de clasă și folosirea și familiarizarea elevilor cu programe tehnologice pe care înainte nu se punea accent. Pentru cadrele didactice, folosirea tehnologiei este un ajutor pentru a-și desfășura orele împreună cu elevii.
Un beneficiu este faptul că proiectele și temele cerute nu ocupă un loc fizic, ci sunt salvate în dispozitive electronice, fiind mult mai ușor de organizat. În concluzie, folosirea tehnologiei în școala online a reușit să aducă beneficii majore studiului de acasă, fiind totodată și o metodă de a sta în siguranță, fără să ne îmbolnăvim cu acest virus. Bună, numele meu este Merlana Ana Maria, din clasa 6A și fac parte din echipa Contra. Argumentul meu legat de școala online este unul negativ, deoarece dăunează grav sănătății, iar unii copii nu au aparatele necesare orelor online. În plus, este mult mai greu să înțelegi o lecție în fața unui calculator decât în fața unui profesor. Sunt pro-activităților școlare în regim online, deoarece în situații de criză este o modalitate bună de a rămâne conectat cu școala. Datorită pandemiei, suntem nevoiți să ne adaptăm, să ne conformăm și să explorăm un mediu nou. Ne este mai ușor să accesăm pe loc materialele necesare, orele desfășurându-se în siguranță, fără riscul de contaminare. Fiind pasionați de tehnologie, acest mod de învățare îi poate face pe unii să fie mai activi. Și totuși, eu sper să ne vedem în băncile școlii cât mai devreme. Bună ziua, sunt Andrei Bisoc. Consider că școala online este mult mai eficientă de acasă, deoarece învățăm din camera noastră de curs. În aceste momente, aceasta ne ține conectați cu materia. Ne putem face singur programul, putem mânca și putem să mergem la baie în timpul orei. Nu riscăm să întârziem sau să ne îmbolnăvim cu noul coronavirus. Putem participa mai relaxați la oră, deoarece o facem din camera noastră. Mediul este unul cunoscut în care trăim în fiecare zi. Școala online durează maxim 2 ore, așa că putem avea timp și pentru alte activități. Bună ziua, mă numesc Tiția Ingrid Georgiana și sunt eleva școlii gimnaziale numărul 103. Făcând parte din echipa Contra, aș vrea să vă vorbesc despre dezavantajele tehnologiei în această perioadă. Unul dintre ele este faptul că primim prea multe teme decât înainte. În timp, acestea se vor acumula și se vor strânge, devenind o adevărată problemă. Un alt dezavantaj ar fi faptul că unii dintre noi nu au cea mai bună conexiune acasă, iar acest lucru poate împiedica participarea elevilor la cursuri.